Salut și bine vă regăsesc la un nou clip. Sunt aici cu Robert Gaming. Salut! Asta e, cred că, a treia dublă. A treia. Doar că nu pot. Pentru că mă sună toți. Te sună toți fanii. Toți fani. Hai că fan dacă... Ok. Face... Ok. Noroc că nu sunt eu. Noroc. Nu! Sunt prins de Piggy și nu știu cum să cheamă celălalt. Sper că e Piggy. Tot. Ok, ignorați. Ignorați acel Ciofi. Ce-o Nu fi? înțeleg. De la Fani. Sau Fani. Fani. Nu, Fani sau Fani. Ok, n-am mai vorbit. Că am mai vorbit odată. Că... Sunt Fani. Dar de unde ți-au numărul de telefon? Nu știu. Nu știu de unde au numărul de telefon, dar... Iluminate Confirmed. Ok. Puteți să vă duceți pe canalul lui acolo să găsiți Iluminati Confirmed și să-i dați un like. Eu sunt Robert Gaming. Să vă abonați. Să vă abonați la... Eu sunt Robert Gaming. Vă abonați și la mine. Și Pe canalul meu. Dați like să strângem 3 like-uri. 30.000 de like-uri. Ok. Yeah. Sper să nu mă vadă. Cred că o să te vadă. Și la videoclipul care l-am șters, au fost comentarii negativiste la mine. Ok. Și eu. Poate că o să postez și eu astăzi. Poate. Nu prea știu. Nu suntem siguri. Nu sunt sigur. Nu suntem siguri că poate o să... Poate o să vii și tu la mine și o să filmăm împreună. Deci o să urmezi un clip foarte interesant la mine pe canal. Nu. Deci abonați-vă și dați pe clopoțel ca să vă apară notificări de fiecare dată când postez ceva. Da, să fie cu de-alea, cumva, linii de-alea. Ok, Linii de alea, hai că da. Bun. Okay. Și dacă vreți să știți. Să primiți toate notificările și de la mine. Și de la mine mai ales. Eu am 13 abonați. Eu am aproape 10. Am, cred că 9. Nu foarte de mult m-am apucat și eu de YouTube. M-am apucat acum, cred că o săptămână și n-am mai postat de 4 zile. Sau 5. Ok. Te-ai băguit, din păcate, și ai rămas pe jos. Te-ai ridicat. Să nu te mănânce Piggy. Doamne, da. Mai aveți nevoie de cheie albă și puteți să scăpați. De o cheie antică. Ok, nu. Cheia... Nu e cheie, nu e lacătul roșu. Da. Nu știi cum să deschid ușile? Apeși pe ele. Ok. N-am învățat. Ai învățat? Ai rămas cu capul blocat în ușă. Cel mai ingenios joc. E cel mai tare joc. Ok. Am doar de unde am plecat. Că n-are niciun bug. Așa-i? Nu are niciun bug. GTA-ul are mai bug-uri. Ok, l-am văzut. Am văzut. Avem aici un șarpe de jucărie cu noi. De cauciuc. De cauciuc. Nu! Iar te-ai blocat. Ce față nevinovată are caracterul tău, e așa? Da. E nevinovat. Nu a făcut nimic. Totuși este Piggy, îl urmărește Piggy și tot este fericit. Ura! Yay! Mă urmărește Piggy și o să mor. Sunt foarte fericit. Da. Chiar și dacă nu o să scap niciodată, o să fiu fericit. Yeah. Yeah. Da. Intră în capcană că o să te blochezi. Capcană de urși. De
are atât de multe. Nu știu. Nu o să știi niciodată. Ok, să nu-i putem da osul. Nu. Trebuie să găsiți osul prima dată și după aceea să-i dați. Dar l-am văzut, osul. O să o omoare pe Piggy. Adică o să-i dea stun pentru 30 de secunde. Adică 20 de secunde. Cântec înfricoșător. Super creepy. Eu am un șarpe pe lângă mână, dresat, șarpele meu de companie. Este a meu. De plastic. Stai măi că e real. De asta era așa moale și lipicios. E dresat, sper că... Da. Bă, dar ești cam Nu nebun. mușcă. Ești cam nebun să ai un șarpe de companie, nu? Nu. De ce mă linge? Nu știu. Nu ar trebui să te bătăi. Linge, în principiu, nu ești obișnuit să lingă. Ca un câine. Cu limbuța lui mică, dar tot. Ok. Ok. E destul de... O ușă deschisă. E foarte ciudat. S-a închis ușa prin magie. Prin magie neagră. De ce nu coboară de pe mâna mea? Nu știu. Mă întreb. Habar nu am. Doamne, dă să nu pic. Nu. A coborât. Am coborât A coborât. în Și iad. acum, Am coborât în iad. și acum se urcă pe mine. Nu merge. Gata. De ce te urci pe mine? Șarpili! Haide, șarpeli. Șarpili! Ok. Și eu m-am apucat ceva. Așa? Da. Ce te-a apucat după o zi? O zi. O zi înaintea mea. Deci, înseamnă că o să fiu... Câte minute sunt? Mai- 7 minute. Ok, eu să mai filmez. Da. Nu scuzați-mă dacă mă tot uit așa, dar am ce Asta să e. fac. Noi Vreau să văd filmăm câte de pe minute. Eu filmez de pe tableta mea extraordinar de bună. Hai că, cred că, nu știu, bine că n-am tableta iPad. Ia, vreau un iPhone. Ce? Eu mi-aș cumpăra un iPhone. Hai că ai bani. Am bani. Cumpără-ți. Dar nu știu dacă am bani destui. Bine că nu-ți cumperi iPhone 7. Mi-aș putea cumpăra iPhone 7. Am crezut că nu cap de freză. Îmi schimbam freza. Și Wow, cel mai bun loc de ascunzătoare. gata. Uite. Cheia albă. Unde? Ieși afară de acolo, de unde ești. Cheia albă pe jos. Ok. Păi eu apăs de multe ori pe ea. Ai luat-o. Du-te la ușă. Unde ești ușa? În cealaltă parte. Nu. Ești din camera albastră. Aici? Nu. Cealaltă parte. Aici? Așa. Nu încolo, în cealaltă parte. Nu. Nu acolo. În față. Mă duc în față. Nu. Nu. Ai Piggy. Nu, dai. Dar pe unde era Piggy scăpai. Trebuie să du-te acolo să te... Mașina. Bă, stai, deschisă ușa. Deschisă ușa, dar numai că trece Piggy lângă ușă și trebuie să ieși pe ușă. Mereu și prietene. Sper să nu mai fie. Unde-i? Acolo e ușa deschisă. Stai, Piggy, frumos. O să reușești. Hai! Oh, nu! Te-ai prins în capcană! Fugi în față! Nu! Ai scăpat! Am scăpat? Da! Ok, cam atât a fost și cu acest episod.